142 de persoane au participat sâmbătă 27 februarie la cel de-al 16-lea bal caritabil organizat de Clubul Rotary din Sfântul Gheorghe, județul Covasna. Îmbrăcați la costum și rochii de seară, invitații au venit să-i susțină prin taxa de participare și bilete de tombolă pe copiii sărmani care frecventează Casa Rotary din municipiu. De 5 ani, ceea ce rămâne de la bal se duce în programul Casa Rotary. După școală, 16 copii cu vârstele între 9 și 14 ani au parte acolo de o masă caldă și învață pentru ziua următoare, a declarat un membru al clubului pentru Covasna Media.ro. Participarea la bal a costat 200 de lei, iar biletul de tombolă 10 lei. Tombola a fost organizată cu premii precum sticle de vin și pălincă, coșuri de mezeluri sau picturi.